Bine ai venit, Constantin. De ce la Roma? Este un loc mai antic. Aproape, mai aproape. Mie îmi plac locurile antice, așa. Îți dorim să câștigi un premiu și cu banii de pe premiu să ajungi la Roma. Să mă ajute Dumnezeu. Să dea Dumnezeu, deocamdată însă să-mi spui și mie cine cântă, fără să te întorci la ecran, da? Încep. De maghiran, măi, m-a făcut mama olteană. Domnul Ion Luican! Iată, nici n-am mai așteptat finalul. Hai să lăsăm totuși fraza. Gămașe de tulpan, cojocel de miel gârsat măileano. Așadar, Ion Luican este, am înțeles, preferatul tău. Și dacă te-aș ruga să cânti, tu cânti și cu voce? Ai încercat vreodată? Da. Da? Ia, te rog. Atenție! Foaie verde maghirean, măi, m-a făcut mui ca oltean, măi. Atât, atât. E suficient. Și cămașă de tulpan. E suficient și am să vă spun de ce l-am întrerupt. Concurează la altă secțiune. Deci el este aici în calitate de solist instrumentist cu numărul 24 în concurs, Constantin Gaciu din Olt. Succes! Mulțumesc.